Is everyone having a good time out there? Aveți un timp bun în această seară. The band is going to take a short break. Trupa va lua o scurtă pauză They need a chance to rest, ca să se odihnească puțin, but they're going to be back out in just a couple of minutes. însă în câteva clipe se vor întoarce. But while they're gone, I just wanted to ask you guys one question. În acest timp aș vrea să vă pun câteva întrebări. Do you ever think that there's a greater purpose in your life? V-ați gândit vreodată că există un scop mai măreț pentru viața voastră? Or do you think that we're just here to live, Sau credeți că suntem aici doar să trăim, to work, să lucrăm, to play, să ne jucăm and then to die? și apoi să murim? I had to ask myself the same question a few years ago. Și eu a trebuit să-mi pun aceleași întrebări cu câțiva ani în urmă. I had a couple of different businesses. Am avut câteva afaceri proprii. I had money to go anywhere Am avut bani îndeajuns ca să călătoresc unde vreau and to do anything. și să fac ce vreau. And as I did those things, Și chiar dacă am făcut acele lucruri, I realized there was still a void in my life. mi-am dat seama că în viața mea există un gol. Something that all of those things couldn't fill. Ceva ce nimic din toate acele lucruri nu putea să-l umple. And it seemed like everything that I did, Și mi se părea că tot ceea ce făceam, I found hurt, găseam doar răni, I found pain, durere and I found an emptiness in my life. și am găsit că există un gol, un vid în viața mea. As you guys, some of you guys out there know, I like to dance. Așa cum câțiva dintre voi știți, îmi place să dansez, I like to do all kinds of things. îmi place să fac tot felul de lucruri, But there was something missing. dar ceva în viața mea lipsea. I'm sure some of you guys out there know how this feels. Știu că câțiva dintre voi ați avut astfel de sentimente. I'm sure that you guys feel hurt, Sunt sigur că vă simțiți răniți, that you feel regret from some decisions that you made. că aveți regrete cu privire la unele lucruri, decizii pe care le-ați luat. You feel like there's some things that nobody could ever love you after you've done. Și simțiți că nimeni nu vă mai poate iubi după lucrurile pe care le-ați făcut. But I'm here to tell you that there's something to fill that void. Dar vreau să vă spun în această seară că este ceva care poate să umple acel loc gol. There's someone who loves you. Este cineva care vă iubește. There's somebody who wants to wrap his arms around you. Este cineva care vrea să își pune brațele împrejurul vostru. It took me years to figure this out. Mie mi-au trebuit ani ca să-mi dau seama de acest lucru. But finally that void was filled. Însă, în sfârșit, acel gol a fost umplut And let me tell you, his name is Jesus Christ. și vreau să vă spun că numele Lui este Iisus Hristos. It says in John 3:16 and 17, Ioan 3:16 și 17 spune For God so loved the world că atât de mult a iubit Dumnezeu lumea that he gave his only begotten Son, că l-a dat pe singurul Lui Fiu, that whosoever ca oricine believeth in him crede în El would not perish, să nu piară, but have everlasting life. ci să aibă viață veșnică. He didn't send his Son into the world El nu și-a trimis Fiul în lume to condemn the world. să condamne lumea. He doesn't care about your past sins, Lui nu-i pasă de păcatele din trecut, the things that you've done. lucrurile pe care le-ați făcut. He only cares where you're going, Lui pasă de unde veți merge de acum încolo. but that through him that every one of us could be saved. Însă doar prin El fiecare dintre noi putem fi salvați, mântuiți. He's already done the job. El deja a făcut tot ce era nevoie. He's already died on the cross for your sins and mine. El deja a murit pe cruce pentru păcatele mele și pentru păcatele voastre. He wants to wash you white as snow. El vrea să vă facă alb ca și zăpada. Has anyone ever just woken up V-ați trezit vreodată and looked up after a fresh snow și v-ați uitat la afară după ce a nins proaspăt? and just seen how beautiful it is, Este așa de frumos, de plăcut, without any blemish? fără pată. It's so pretty. Este extraordinar de frumos. That's what he wants for your life. Așa vrea El pentru viața voastră. As I've traveled the world, Am călătorit în lume
I've seen kids without parents, Și am văzut copii fără părinți, little girls without their moms, fetițe fără mămici little boys without their dads. și băieței fără tătici. I've seen husbands broken up Am văzut soți zdrobiți because the wives couldn't be faithful. pentru că soțiile lor nu le-au fost credincioase. I've seen little boys get their heart broken Am văzut băieți al căror inima a fost zdrobită because their girlfriend cheated on them or their pentru că boyfriend cheated on them. prietenile lor le-au înșelat. I've seen all the hurt Toate aceste dureri and all of the pain that the world has to offer. și lucruri pe care lumea le are de oferit, It's good for a day, poate sunt bune pentru o zi, plăcute, but what would you rather have? dar ce ați vrea să aveți mai bine? Would you rather have the love for a day and then somebody leave you? Ați vrea mai bine să simțiți dragostea doar pentru o zi și apoi să fiți părăsiți? Or would you rather have a love that's everlasting? Sau ați vrea să aveți o dragoste care ține veșnic? Would you rather live an eternal life with God, Ați vrea să trăiți viață veșnică împreună cu Dumnezeu? with no hurt, Fără durere, no pain, fără necaz, no sorrow, fără întristări, no regrets, fără regrete, just happiness? doar fericire? Wouldn't it be nice to just wake up every morning Așa că ar fi frumos ca în fiecare dimineață să ne trezim and know that there's a smile on your face și să știm că acel zâmbet de pe fața noastră and know that you don't have any more worries? e datorită că nu avem nici o îngrijorare. That's what God wants to give you. Aceasta dorește Dumnezeu să vă ofere vouă. So tonight as you're in the crowd, I just want you to close your eyes for a second. În această seară aș vrea să vă rog să vă închideți ochii pentru o clipă And I want you to think to yourself, și vreau să vă gândiți pentru voi înșivă. am I happy with my life? Sunt oare fericit cu viața pe care o am? Am I happy with what I've done? Sunt oare fericit pentru ce am făcut, cu ce am făcut? Am I happy with where it's going? Sunt fericit eu unde locul spre care merge viața mea? This is a question I had to ask myself, Aceasta este o întrebare pe care și eu a trebuit să mi-o pun într-o zi and I wasn't happy with where I was going. și nu am fost fericit. I had it all, but I didn't have anything at the same time. Le-am avut pe toate, dar în același timp nu am avut nimic. And if this is what you want, Dacă ceea ce doriți voi if you want that personal relationship with the Lord, este acea relație personală cu Domnul, I just want you to raise your hand right now. vreau să vă ridicați mâna acum. He wants you. El pe voi vă dorește. He wants that relationship with you. El dorește o relație cu voi. If you've known God Dacă l-ați cunoscut pe Dumnezeu, and you've fallen away from Him, însă v-ați îndepărtat de El and you know you have, și știți lucrul acesta înăuntru vostru, but you want to be back with Him, dar doriți totuși să vă întoarceți la El, you want Him to wrap His arms around you, vreți să simțiți îmbrățișarea Lui din nou, I want you to raise your hand too. vreau să vă ridicați și voi mâinile. And with your hands raised, Și cu mâinile ridicate, I just want you to pray this simple prayer with me. vreau să vă rugați să spuneți această rugăciune simplă. The prayer doesn't save you, Nu rugăciunea vă mântuiește, but it shows the condition of your heart. însă aceasta arată condiția, starea inimii voastre. Dear Heavenly Father, Tată Ceresc, Lord, I know I've sinned. știu că am păcătuit, I know I've fallen short of what you want me to be. știu că nu am fost ceea ce Tu dorești să fiu. Lord, help me to live Ajută-mă să trăiesc how you want me to live. așa cum dorești Tu. Wash my sins away. Spală-mi păcatele, Make me a new person. fă-mă o făptură nouă, Lord, show me your love. arată-mi dragostea Ta. And Lord, I just praise you. Te laud And I thank you for being my Father. și îți mulțumesc că ești Tatăl meu, In Jesus' name, în numele lui Isus. amen. Amin. And if you prayed this prayer, Dacă ați rostit această rugăciune, I just challenge you today vă provoc astăzi, vă încurajez to get around other people that love God. să găsiți oameni care îl iubesc pe Dumnezeu, To find yourself a church
ca să puteți să găsiți o biserică that you can grow in Him with. în care puteți să creșteți. And as the band comes out and they get ready to play, În timp ce trupa vine pentru a mai cânta, I'm going to be out in the front eu voi fi în față and I'm going to be dancing și voi dansa and I'm going to be praising God și îl voi lăuda pe Dumnezeu and I'm going to be enjoying myself și tonight. o să mă bucur în această seară. And I want you guys to do the same. Și aș vrea și voi să faceți același lucru. Just enjoy yourself Bucurați-vă, because it's a great life. pentru că Dumnezeu ne-a dat o viață extraordinară. It's a great life with Christ. Este o viață extraordinară împreună cu Hristos. So if you guys will help me in welcoming the band back out, Aș vrea să mă ajutați să îi să primesc trupa înapoi we'll go ahead and go for round 2. și vom începe tura a doua. Here we go.